Bună ziua tuturor! Bine ați venit la citirea pentru energia lunii februarie. Aplică tuturor celor care s-au născut cu soarele, luna, ascendentul în Berbec. Haideți să vedem ce ne aduce energia pe parcursul acestei luni. Astrologic vorbind, vom vedea o îmbunătățire a stării noastre de bine interioară, o creștere în zona creativității, dar și o creștere în zona socializării și comunicării, de orice formă și cu oricine ne-am putea noi dori. Venus se va muta în Berbec pe parcursul lunii februarie, ceea ce ne va oferi o doză de vitalitate în plus. Este ca și când ne-am încărcat bateriile și dintr-o dată viața noastră ar fi mai bună. Există tot în februarie un potențial major de creștere financiară care evident aduce bucurie tuturor. De asemenea, este foarte bine de luat în calcul faptul că februarie este o lună bună și pentru introspecție, și pentru creștere financiară, dar și pentru creștere spirituală, pentru toți cei care sunt interesați și de acest aspect important al vieții noastre. Haideți să vedem acum ce ne spun cărțile, care este pentru Berbec tema lunii februarie. Energia Vărsătorului este una compatibilă cu energia Berbecului. Drept urmare, ne vom simți bine. Fabulos! Vorbeam despre creativitate și aici am un mesaj care spune să împărtășesc darul meu cu lumea întreagă, mai ales la nivel de creativitate, mai ales pentru toți cei care sunt născuți cu soarele în Berbec, dar și cu Mercur în Pești. Dragii mei, aici văd fotografie, artă, creativitate, forța mea interioară de a face lucruri noi și de a le face într-un mod unic, care place lumii întregi. Este și o lună a colaborării, da? O lună în care se va vedea clar cu ochiul liber o creștere a discuțiilor, a întâlnirilor, a socializării. Dacă ianuarie a fost o lună mai lentă pentru cei din Berbec, februarie se anunță a fi de departe una mai dinamică. Și avem grounding, adică realism, fecioară. Pe parcursul întregii luni vom fi în căutarea organizării. Și aceasta poate începe din interior și se poate proiecta evident în exterior. Este o lună în care putem să ne organizăm la nivel sufletesc, astfel încât în exteriorul nostru, în viața noastră de zi cu zi, lucrurile să capete o formă și un sens realist. De asemenea, aici văd că avem noroc care provine din faptul că Berbecul este serios pe parcursul lunii februarie, fapt care va duce la o creștere financiară, după cum spuneam, deloc de neglijat. Bucurie și fericire. Fericirea provine din studiu, fericirea provine din a învăța ceva nou, a merge și a discuta cu oameni care au ceva de spus și de la care eu pot avea ceva important de învățat. Este o lună de armonie, o lună în care lucrurile pe care eu le întreprind mă duc către o stare interioară armonioasă sau către o viață realmente armonioasă. Mă bucur pentru că sunt Berbec. Inima cu cheia. Avem aici o inimă și o formă de lacăt, dar care este deschisă, și o cheie care a fost folosită. Și această carte spune așa: bine ai venit, iubire, în viața mea, îmi întâlnesc alesul, este ceea ce mi-am dorit eu din totdeauna, ajungem să fim împreună și perfecțiune.
Evident, perfecțiunea este subiectivă, depinde de percepția fiecăruia dintre noi, însă se anunță a fi o interacțiune foarte bună între noi și toți ceilalți din jurul nostru, dar și între noi și persoana iubită, indiferent de statusul relației voastre actuale, indiferent că sunteți sau nu separați de persoana iubită, este o lună cu energie axată către bucurie, către ușurința de a depăși obstacolele sau provocările pe care le-ați avut anterior. Bun. Interesant. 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 Se aud niște sunete de afară, să știți. Pentru că a nins, este zăpadă și gheață pe jos și drept urmare se circulă greu. Să vedem despre ce este vorba aici pentru berbec. În luna februarie, energia berbecului va arde de nerăbdare să ajungă în preajma persoanei iubite. Berbecul aici va resimți o pasiune profundă interioară de neoprit pentru care nu își poate controla trăirea. Însă, energia cărților aici ne spune în felul următor. Este o lună în care să-ți faci planul și este o lună în care să cugeți realmente ce vrei să faci, care sunt așteptările tale de la persoana iubită sau ce anume înseamnă această relație pentru tine. De ce vă spun acest lucru? Pentru că, pe de o parte, în funcție de voi, de experiența voastră în relație, puteți avea fie parte de foarte multă fericire, fie parte de codependență, de o infatuare, de o falsă idee de iubire care să vă necăjească. Văd aici că unii dintre voi sunteți posibil în conflict cu persoana iubită, dar că lucrurile, în funcție de ce decide unul și de ce decide celălalt, se pot ameliora între voi. Energia diavolului ne spune că există atracție foarte multă aici, dar că există și foarte multă dorință, da, fizică, dar și de a face lucrurile într-o anume manieră. Însă, energia regelui de monede ne spune că vom avea cele mai bune rezultate atunci când vom gândi cu calm și cumpătat. Văd că veți avea opțiunea de a alege și de a plănui o călătorie care s-ar putea să vă dea ceva bătăi de cap, să nu realizați neapărat sau lucrurile să nu se întâmple neapărat așa cum vă gândiți voi și acest aspect să vă producă un fel de furtună interioară pentru care să vă simțiți ulterior necăjiți. Nu este cazul. Ce văd aici este că veți primi o ofertă interesantă, aproape de nerefuzat de la cineva, pe care s-ar putea să fie nevoie să o analizați foarte bine, pentru că această ofertă este ca o sabie cu două tăișuri. Văd aici o tendință de a mă îndepărta de la iubirea de suflet și de a intra într-o zonă de rutină și de obișnuință pentru cei care sunteți într-o relație de cuplu deja stabilă. Văd niște certuri care au legătură cu așteptările mele versus așteptările tale. Există două energii aici, una mai pasională și una mai blândă, mai domoală. Iar luna februarie va fi pentru voi în relație despre cum reușiți voi să intrați în armonie, minte versus suflet, concret versus ideal. La nivel de sănătate, văd că s-ar putea să aveți mici provocări la nivel de articulații sau la nivel de
migrene, dureri de cap, amețeli. Poate presiunea atmosferică să fie scăzută și acest lucru să producă cumva dezechilibru. La nivel financiar sau profesional, văd că așteptați o ofertă, văd că analizați niște posibilități pe care le aveți, că vă doriți să faceți o schimbare. Preponderent luna februarie este despre a analiza exact ceea ce îmi doresc, pentru ca mai apoi să acționez în direcția potrivită mie. Niște oferte sau o ofertă pe care voi o așteptați s-ar putea să întârzie să apară conform ritmului berbecului de a trăi și experimenta lucrurile. Însă, oferta va apărea cu o tentație într-adevăr considerabilă, dar s-ar putea, la nivel financiar, să nu fiți neapărat mulțumiți de ceea ce vi se oferă. Aici cărțile spun că puteți negocia, că aveți puterea să vă aduceți perfecțiunea în viață. Ce mai avem aici? Marele preot. Dragii mei, la nivel financiar, să știți că aveți acum ocazia să aveți în mână o ofertă, să primiți în mână o ofertă clară, avantajoasă pentru voi, dar pentru care vă recomand să negociați, pentru că s-ar putea, pe cât este de atrăgătoare în primă fază, să nu fie neapărat ceea ce vă va mulțumi pe termen lung. Adică să fiți tentați să o acceptați, fără să vedeți îndeaproape chiar toate aspectele. Oho, judecata, asul de cupe, se repetă diavolul și 3 de bâte se repetă din nou. Dragii mei, pentru berbec această lună este despre iubire. Unii dintre voi cunoașteți pe cineva care trezește în voi pasiunea adevărată, pasiunea, starea de bine de a fi. Alții dintre voi vă reluați un anume tip de activitate care a produs pentru voi foarte mulți bani anterior. Alții dintre voi vă găsiți un serviciu foarte bun, dar care va cere de la voi mult sacrificiu. În ce sens? Timp. Veți lucra foarte mult timp. Veți putea și veți avea energie să faceți acest lucru, dar va fi timp versus iubire, timp la serviciu versus timp în viața personală. Ce mai văd aici? Cu asul de cupe și cu 2 de cupe, într-adevăr, așa cum spune și influența astrologică, pentru berbec în această lună, poate, pentru că luna plină, care va avea loc în februarie, luminează casa idilelor și a romanțelor, să vă aducă în preajmă o persoană de care să vă îndrăgostiți sau o persoană care să se îndrăgostească de voi și să începeți o relație stabilă, concretă. La nivel de sănătate văd că aveți nevoie să reevaluați ceva ce tot amânați. Există ceva care vă supără, dar amânați sau evitați să vă gândiți la acest lucru. Probleme poate cu dantura. La nivel financiar văd că puteți atinge pragul financiar care să vă mulțumească și să vă satisfacă, dar cu toate astea, aici mai văd o nevoie de ceva în plus. La nivel de relație, dacă sunteți separați de persoana iubită, în februarie se anunță o reîncepere. Poate nu a relației, dar reîncepe pentru unii dorul, pentru unii idila, pentru alții comunicarea, pentru alții gândul la persoana aceasta. Pentru alții dintre voi, dragii mei, vă văd lipsiți de vitalitate, vă văd apatici. Nu este un moment pentru apatie. Am de 2 ori 3 de bâte care spune că planurile mele sunt realizabile. Ce-mi doresc luna aceasta devine realitate. Văd prosperitate la nivel financiar, văd șanse care vin pentru mine, da? Mi se întâmplă niște lucruri pe care eu mi le-am dorit de foarte mult timp, dar aici cu diavolul văd că s-ar putea să găsesc scuze, s-ar putea să găsesc motive
pentru a amâna, pentru a nu face lucrurile pe care ar trebui să le fac și apoi să-mi pară rău. Încă o carte. Justiția, să îi spunem, care are legătură cu o realizare, cu ceva care devine oficial. Fie în sfârșit îmi găsesc acest serviciu care este bun pentru mine acum, fie întâlnesc pe cineva cu care pot de acum înainte să intru într-o relație oficială, fie rezolv niște probleme legale care mi-au dat foarte mult timp bătăi de cap, fie închei niște provocări financiare care îmi stăteau acolo în listă de foarte mult timp, pentru că acum primesc acest impuls energetic și această undă de abundență, fie în sfârșit se face lumină și dreptate în relația mea de iubire și acest lucru mă bucură foarte mult. Pentru berbec este o lună a renașterii. Într-adevăr, o dorință pe care o aveți de foarte mult timp se realizează, dar trebuie să nu evitați acum să depuneți efortul pe care vi-l doriți. Ce înseamnă acest lucru? Că foarte mulți dintre voi nu veți avea curajul, nu veți avea dorința sau nu veți depune efortul pentru a ajunge acolo unde trebuie. Vedeți? Șoricelul înseamnă că un lucru se macină. Aici curajul, dorința de a începe. Poate intervine comoditatea, intervine, nu știu, am o atitudine imatură față de acest lucru. Există un proverb la noi. Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă și în traistă. Este o lună în care este nevoie să acționăm, să plănuim și să acționăm. O creștere financiară și o creștere pe toate planurile, la nivel de iubire. Văd aici lumea. Am lumea la picioare sau am posibilități infinite să obțin lucrurile pe care mi le doresc, dar trebuie să pornesc către ele. Am, să spunem, un ok, un sfârșit și un început. Clar, lucrurile vor fi foarte bune aici pentru cei din berbec, atâta timp cât berbecul se va ridica din pat să pornească la drum. Dragii mei, să vă fie de folos. Mă bucur tare mult că mi-ați fost alături. Vă mulțumesc din suflet pentru atenție și să ne reauzim sănătoși și data viitoare. Pa, pa!